Arsurile la stomac te dau gata în timpul sarcinii? Sunt groaznice. Dar ele se întâmplă pentru că progesteronul, hormonul care relaxează uterul și îi permite să crească odată cu bebelușul în timpul sarcinii, relaxează și sfincterul dintre stomac și esofag, permițând acidului din stomac să reflueze către esofag. Îți spun acum 3 măsuri pe care poți să le iei pentru a diminua aceste arsuri atât de neplăcute. În primul rând, încearcă să schimbi felul în care mănânci. Mănâncă mese mai mici și mai dese, evită mâncărurile grele, cele foarte condimentate și prăjelile. Ia-ți ultima masă a zilei la 2-3 ore înainte de culcare și încearcă să dormi cu capul ceva mai sus. A doua măsură pe care poți să o adaugi dacă aceste schimbări nu funcționează este să iei antiacide, acele tablete de suc de genul Reniga, Viscon, Dicarbocalm, ele sunt permise în sarcină. Și în ultimă instanță ai și un medicament din grupa inhibitorilor de pompă protonică, niște substanțe foarte eficiente în aceste situații, numit omeprazol. Pe acesta s-au efectuat suficiente studii la gravide pentru a fi considerat permis în sarcină, dar este bine să lași ca măsură de rezervă pentru momentele când nimic altceva nu funcționează.